Salutare și bine ați revenit pe canal! Astăzi vă recenza căștile Fifine Ampligame H6, un headset de gaming cu microfon detașabil care vine cu lumini RGB, control pe fir și conectivitate USB. Disclaimer încă de la început, Fifine s-a oferit să-mi trimite aceste pereche de căști pentru voi, pentru a face review-ul pe acest canal și ce veți auzi mai departe este strict părerea mea, ei doar au trimis produsul, așa că haideți să-i dăm drumul. În cutie găsim căștile Ampligame H6, precum și microfonul detașabil. Vine cu sunet Surround 7.1, sunt căști de gaming care au iluminat RGB pe spatele cupelor, iar aici este logo-ul lor, acea față zâmbitoare, ca de obicei. Acesta este microfonul și are un element de preluare de tip condensator, iar în partea de jos este LED-ul de stare care se aprinde atunci când microfonul este pe mute, iar în spate avem mufa jack de 3,5 mm. Căștile sunt plug and play, ceea ce înseamnă că nu trebuie să ai niciun software pe care trebuie să-l instalezi, doar le mufezi și funcționează. Mai avem și o husă neagră care este dintr-un material ce imită pielea, arată foarte bine și îmi place când producătorii adaugă aceste lucruri extra în cutie, mai ales la acest segment de preț. Ok, pentru primele impresii, construcția se simte bine. Plasticul nu dă impresia de material ieftin, ceea ce este bine, are o textură din aceea moale pe care o găsești de obicei în interiorul mânerelor de la mașini. Banda de ajustare a mărimii căștilor pare a fi din metal și firul care pleacă dintr-o cască în cealaltă pe sub banda de sus are și el un înveliș împletit din textil, precum cablul propriu-zis. Foarte bine până aici. Cupele sunt moi și oferă o senzație de confort atunci când sunt purtate. Banda de sus este și ea din același material foarte moale și confortabilă, iar aici avem o cusătură cu ață neagră. Pe lateral avem fața zâmbitoare Fifine, personal aș fi ales ceva mai discret, iar în jurul acesteia avem o bandă circulară RGB care are un efect de looping continuu prin tot spectrul de culori. Ok, acum să trecem la caracteristicile esențiale și încep cu probabil cea mai importantă parte și anume microfonul detașabil. Are un sistem de blocare cu siguranță, așa că trebuie să-l pui corect atunci când vrei să-l mufezi, iar acesta se blochează în loc și nu se mișcă sau rotește, ceea ce este grozav. Dacă nu vrei să folosești microfonul, poți să-l scoți foarte ușor. Microfonul este unul cu condensator și are o polaritate omnidirecțională, iar aici avem LED-ul de stare care se va aprinde în roșu atunci când este pe mute. Ok, haideți acum să facem și proba de microfon pentru headsetul Ampligame H6 și trag această înregistrare folosind interfața de la Audacity. Nu sunt aplicate niciun fel de filtre pe această înregistrare a vocii mele, iar acesta este sunetul pe care îl veți obține folosind microfonul integrat pe casca Ampligame H6. Îmi spuneți voi în rubrica de comentarii cum se aude. Facem acum testul de înregistrare a vocii folosind microfonul de la Fifine Ampligame H6 de pe cască. Sunt în interfața Audacity și nu folosesc niciun fel de filtru sau efect pe voce. Este sunetul brut pe care microfonul îl poate captura, iar aceasta este calitatea pe care o veți obține folosind acest microfon. Mai departe avem cablul împletit, care este și el de bună calitate, are o lungime de 2 metri, dar nu este detașabil din cască. Iar la finalul acestuia găsim mufa USB de tip A, iar pe fil avem unitatea de control care are următoarele funcții. Poți ajusta volumul direct de aici, avem aceste butoane mari cu plus și cu minus. În centru avem butonul care activează funcția Surround 7.1, despre care vom vorbi mai multe imediat. Pe partea dreaptă avem comutatorul microfonului pentru mute și unmute, iar pe spate avem reprezentările grafice pentru acestea. Și mai departe, pe partea stângă, avem butonul pentru equalizer cu cele 3 LED-uri care indică presetul de egalizare în care te afli și avem Movie, Game sau Music. Căștile sunt ușoare, au 330 de grame, driverele sunt de 50 de mm fiecare, iar avem sunete 24 de bits, ceea ce se va traduce printr-o reprezentare audio mai detaliată și sample rate-ul este de 48 de kHz. Toate bune și frumoase până aici. Haideți acum să vorbim despre preseturile de egalizare și vă spun direct care sunt părerile mele. Cel mai bun mod general este modul film. Îmi place să primesc sunetul așa cum este intenționat de creator, fără a fi alterată prin software sau în cască. Modul film este plat și redă sunetul corect și se traduce prin bas, medii, înalte, bine balansate. Modul de gaming pune accent pe frecvențele joase, ceea ce poate fi interesant pentru unii, dar nu este stilul meu. Simt că exagerează gain-ul pe frecvențele joase, iar sunetul ajunge să pară amestecat și neclar. Modul de muzică scoate în evidență frecvențele înalte, dar asta face diminuând frecvențele joase, iar sunetul pare a fi gol, fără prezență prea mare și practic rămâi fără bas. Deci modul pentru film este alegerea mea și vreau să notez aici că basul este ok și este suficient, dar să nu vă așteptați să primiți acele frecvențe de subwoofer unde simți acea presiune joasă care vibrează lent, nu este cazul aici.
Fiind căști conectate la USB, volumul poate să ajungă foarte ridicat foarte repede. Așa că aveți grijă cu volumul, pentru mine undeva la 30% ajunge la pragul maxim de volum pentru mine. Deci se aud puternic și pot spune că pe partea de audiție Fifine Ampli-Gain H6 sunt decente, nu te poți plânge deloc la acest capitol. Haideți acum să vorbim despre Surround Sound 7.1 și când activezi această funcție vei avea o confirmare luminoasă pe telecomandă, LED-ul acela va rămâne aprins pe roșu, iar sunetul se va reda simțibil într-o altă manieră. Cumva vei simți că egalizarea va amplifica sunetele înalte și vei avea impresia de spațialitate sporită. Sunetul nu va mai fi concentrat într-un punct central și se va deschide și ai senzația aceea de lărgime. Acesta poate oferi o experiență îmbunătățită, dar personal nu sunt mare fan la aceste tehnologii. Singurul lucru negativ pe care l-am găsit este că nu poți controla luminile RGB de pe spate. Acesta înseamnă că atunci când le folosești, vei fi blocat cu acel efect de loop RGB care vine cu căștile, nu le poți schimba pe static și nu poți alege o singură culoare și nici nu le poți opri. De asemenea, dacă ești într-o conferință pe Zoom și te întorci, ar putea să pară puțin neprofesionist atunci când porți aceste căști. Deci, dacă nu ești fan al designului RGB actual, acesta este probabil singurul lucru care te-ar putea deranja la aceste căști. Ok, dacă vrei să le achiziționezi, există un link în descriere direct către producător. Pe mine nu mă avantajează cu nimic acest link, însă pe voi da, pentru că este un produs bun. Mulțumesc că ai rămas până la final, ești printre puținii care o fac, așa că abonează-te la canal dacă n-ai făcut-o deja, iar noi ne vedem în următorul.